găsi pe Brawl Stars. Astăzi facem un challenge. De la primul brawler care l-am până la ultimul brawler care l-am. Bine, dar hai să vedem ce avem pe shop. Oferte. Dar stai să merg mai întâi la Daily Freebies și la oferte. Ia să văd. Oh my goodness. Să vedem dacă ne pică la Mythic. Nah. Haha! Beaten by a boxing botanist. Okay. Mega Tricky Box. Papa? No. Oh my god. Oh my god. Niște skin-uri. Ia să revenim pe asta mai tare decât Thunder. Da, Mr. P unde? Mamă, trebuie să-i dau și lui ăștia. Ok, deci prima dată începem cu Shelly. Shelly foarte slab, a murit din prima. Ce nu vreau, nu, mingea. Bine. Familie. Brawl. Un clasic, nici nu m-am uitat la ce mă uit. Nu cred că am văzut fără. Let's go get it. Bun. Poate-ți... Dă-i Rumipăl. Dă mingea, pasă. Dă-i, dăm pasă. Bun. Nu. Nu! Ce slabă e Shelly. Sweet and sour candy is mine. Du-te! Hai că mai trebuie un gol să mai dau. Nu, Mipăl, nu voi. Am dat în perete. Din nou. Dacă nu câștigăm meciul ăsta, am uitat să vă spun, trebuie să iau, să dau iar un meci cu Shelly. Nu cred că să pierdem. Oh my god. Oh. Hai să vedem. Dă-i că poți. E bun acolo. E bun. Hai că pot. Easy. O să facem 2 părți de 15 minute sau 3, depinde cât o să ne ia. Următorul brawler, Nita. Stai că am ceva la vreau pe nou, că nu m-am mai jucat de foarte mult timp. De la update-ul trecut nu m-am mai jucat. Forgive my intrusion. I mean no harm. Da, mai am foarte mulți brawleri. Da, hai să jucăm la Mega Pin. Nu, solo. Nu.
la challenge-ul ăsta. Cum intrăm la challenge? Sau a fost deja? Hai să vedem cum e jocul ăsta. Dacă unitas nu cred că câștigă. Oh my god. Ce e aici? Jocul ăsta nu știu. Sincer. De unde ai motorile astea? Mă, ce? Level up. Dau că trebuie să... Nu! A să pierd! E o cafană să pierd. Ăștia au 61, e bine. E bine. I-am putea bate. De ce am acceptat eu să fac challenge-urile astea? De ce am acceptat eu oare să fac challenge-urile astea? Nu cred. Ursuletă! Hai, ursule! Mașa și ursul suntem aici. Ok. Ce bagă în sushi? Bagă în sushi pe piretă. Ia. Uite, uite. Ele balor piretă. Încerc. Încerc, hai, hai, nu! Mama! Ne bat ei! E clar că trebuie să pun ăsta cu piatra. Primul de ăsta chiar nu știu. Hai, atacați! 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 Nu mai au turetă! Bate! Și acum ce trebuie să facem? Oh, trebuie să deschidem asta! Hai să încerc să-mi sper din tot sufletul. Mamă, un meci din ăsta durează o grămadă, cred că o să fac. Nu o să mai joc la game mode ăsta cum fac episoade. Uite și tu cât durează. Vedem noi. Ai, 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 ai. Nu! Da! Eu cred că o să la meci. Hai, te rog să nu mai fie un meci. Toți sunt în meci, cred că.
No! Cred, nu cred. Se spawnează kaiju. Dacă aveam cât mai mare. Da, e imposibil să termin meciul ăsta în 15 minute pentru că YouTube-ul mi-a dat o regulă. Am voie să postez doar episodul de 15 minute, nu înțeleg de ce. Dar o să încerc. Aoleo, dificil. Gata, am câștigat! Mamă! Trebuie să dau neapărat pe solo. What? Am fost puțin insane. 30 de gemuri. Bă. Hai să dăm, dacă mă apucăm un meci pe... Sper ca meciul de solo să dureze decât 3 minute. 3 minute să dureze meciul de solo și după o să facem și partea a doua, desigur. Nu mă dinesc pentru voi. Sper să iasă bine. Chiar dacă are niște dungi negre pe ecran, că mie așa mi-arată, nu știu și de la voi. Da, chiar e hurt. Da. Am pierdut. Trebuie să mă joc unul cu ăsta Colt. Ce vorbesc? Cât de rapid putem. Cât de rapid putem. Cât de rapid putem. Azi mai târziu sau mâine o să mai postez partea a doua. Sper să vă uitați la acest videoclip. Da, păi da. Desigur. Stai puțin, trebuie să mă ascund puțin aici. Cam da. Da, chiar pasul, pro pasul. Am uitat că există sincer. Colt e cel mai slab roller. Gata. Am detectat până și nimic mai bună. Hai, nu mă uit? Nu! E picat o prostie. Na, ne vedem la partea a doua. Eu am fost Capanul. Pa, pa! Nu uitați de like și subscribe.